Hai normă băi și bine v-am găsit la primul episod din această serie de Metin 2 TBX. În acest episod o să vă învăț cum să faceți bani pe Metin 2, pe acest server de Metin, la level 61. Suntem alături de Pica pentru că a rezolvat problema. Salut! El deocamdată e pe SAM. Nu știu dacă vrea să intre cu noi pe TBX, ar fi... Na. Care... Da, să... iau montul. Vedeți? Vă duceți să faceți scroll-uri lângă Metin în mapa de... în țara de foc. Și luați câte 20 de PTC-uri la Metin. Cam de... O să facem și să colecționăm ca să facem și un event de acela carduri de colecție. O să strângem 24. Da, o să facem la 250 de PTC-uri. Am făcut astăzi 1750. Deci cu aceste 250 fac 2000. Cred că în jur de 2000 fac pe zi. Să văd dacă am făcut. Shutdown. Deci la 20 de PTC-uri am terminat, adică la 250, adică 13 metri. Și să caut montul când mă găsesc. Vedeți dacă aveți aici asta. Dacă aveți nortoxic, asta prea trebuie că e de luat, freza antimod. Dar ce neba mea, nu știu, nu merge. Pe dacă vrei, mă adu mine sticostile de la mine. Intră și tu pe TBX. Încearcă să-ți mai reamintești contul, că noi am vrut să ne lăsăm, adică ne-am lăsat și acum am zis să... Poate vă place seria aceasta de TBX și... să filmăm... Gata, am făcut... Acum am zis să vedem ce mai facem, nu știu. Ia, hai să jucăm până la urmă. Aici. Bă, deci acum jucăm la evente astea, așa, așa. Hai. Șaptele ăsta. Păi nu mai am. Bă, deci ce ghinion, ce ghinion. Unu, mă, deci, ai, de ce ghinion? 1, 2, 3. Și 5 de puncte. Mamă, deci ce ghinion au luat ce fac. Totul. Hai, da, sfârșit. Rochii de Crăciun. Altceva parcă am putea să pice. Dar la ce noroc am avut la event. Trebuie să ne așteptăm. Dați pe busolă. Dați pe busolă cum am cumpărat câteva busole. Am văzut ce după Metine. Cred că o să las. Așa, da scroll lângă alea. Am scroll 1400. Da, am scroll.
vreau să fac. Deci o să mai strângem 24 de chei, stațiunea, parcă așa se numesc. Stațiunea 20. L-am pus pe ăla de oară, nu știu ăla. Și de-aia dau așa de puțin. N-am niște issue. M-am și mirat că în general dau cu 11 capuri. Dar am uitat că l-am dat jos, n-aveam niște issue acum. Carduri așa de cheie. Card. Ce ar trebui mine acum? Trebuie să schimbăm și CH-ul. Ce faci, bă? Sau? Ce faci? Ce să fac sound-ul ăsta? Mă enervează. Da, stai că... Nu, cred că să fac Windows-ul și îmi iau de nou. Băi, cred că a fost cea mai bună soluție. Încearcă, și tu să intri aici, să poate să amintești contul pe DBX. Păi, nu mai am TBX-ul. Încă nu mai ales calculator. Vede, tot am tot. Card de așa. Deci, după cum ați spus, poate avem noroc la următorul. La următorul event. Să zic așa. Cred că îmi face mult să fac asta. 2 10, 13, 14, 16, nu, mai spune. După asta încă 2 și... Dacă v-a plăcut această... vă place această serie de sample, să continuăm și să jucăm și pe caracterul... pe caracterul cel mare. Am măsurat de 105, o să facem PvP-uri. Dacă nu v-a plăcut această serie, lăsați în comentarii. Și o să filmez din nou Sam. Bine că o să filmez și Sam, cam 2 episoade pe zi, pe săptămână, că trebuie să fac și raporturi. Și dacă tot trebuie să filmez pentru dovezi, trebuie să filmez și pentru YouTube. 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 17, 18. Da, deci cred că episodul acesta este spre sfârșite. Film canalul la început, deci dacă acum câteva zile ne-am apucat de YouTube. N-aș strica dacă ați apăsat butonul de like și ați dat subscribe. Am zis acest lucru la sfârșit pentru că am încredere în dumneavoastră. Ok. Că o să vă uitați până la sfârșit. Sper să ne susțineți și vă spun încă o dată problema. Nu știu de ce nu pot să filmez cu Frapsul HD, dar o să încerc să rezolv această problemă. Sper să nu... Sper să avem noroc la următorul joc. 5, 7, 50 de parte.
Hai becali că am ieșit. Ieși? Da. Hai, pa. Hai, pa, pa, pa. Stai să vedem aici. Oh, deci. Stați puțin. Așa, am dat muzica mai ușor, pentru că na, să ne concentrăm aici, să vedem că... Așa. Cod, da, avem și aici mai loc. Uite, ce criminal jocul ăsta. 5, 6, am luat 100 de puncte. 2, cap. 2, 3, 4, n-am fost atent asta. Opa, sfârșit, asta e top random. Da, fără dragon. Bă, băi, deci cam acesta a fost buton. Deci cam acesta a fost videoul de Metin 2 TBX. Dacă v-a plăcut această serie și mai vreți tutoriale cu tactici, cum să faceți bani la level mai mare, să vă faceți teme PvP, îmi lăsați în comentarii și o să vă ajut, dar lăsați-mi și dumneavoastră pe mine cu problema cu Fraps, cu să filmez HD. Dacă este nevoie să-mi cumpăr monitor, îmi cumpăr și monitor. Bă, deci cam acesta a fost, hai. Nu uitați să apăsați butonul de like și să dați subscribe. Dar dacă v-am să vă mai repet o dată, să nu uitați. Dacă vreți această serie în continuare, apăsați butonul de like și lăsați-mi un comentariu dacă nu vreți. Spuneți că vrem la Loxam și o să filmez la Loxam. Deci cam acesta a fost episodul de astăzi. La revedere!